Asta e unul din deserturile care nu sunt un iubitor de deserturi, îmi place. Salut! Eu sunt Marian. Bine ai venit pe Spice Up. Dacă îți plac rețetele delicioase și ușor de preparat, ești în locul potrivit. În episodul de astăzi m-am gândit să fac un desert un pic diferit. Mie plac morcovii. Morcovul e bun. Poți să faci lejer din el un desert. Așa că astăzi o să-ți arăt rețeta mea de brioșe cu morcov. Pentru rețeta de astăzi voi folosi un ou, 300 de grame de morcovi, o lingură jumătate de zahăr, o linguriță de praf de copt, o linguriță de scorțișoară, o cană de făină și 150 de ml de lapte. Am decojit morcovii și acum urmează cea mai lungă și plictisitoare parte. Trebuie dați pe răzătoare. Morcovul e gata, așa că vom continua. Într-un castron o să adaug întâi oul, laptele, zahărul, scorțișoara. După ce le amestec un pic, voi adăuga și morcovul și abia după făina cu praful de copt. Mai ai nevoie de lapte, mai adaug 100 de ml. Uite, și acum o să încorporez făina cu praful de copt și dacă va mai fi nevoie de lapte, voi mai adăuga. Și compoziția e gata. Am aici o tavă pentru brioșe. E cu 6 forme. Asta înseamnă că eu probabil voi face de 2 ori, că ies cam 12 brioșe din aluatul pe care l-am făcut eu, compoziția. Și le-am pulverizat cu ulei și acum adaug compoziția și nu trebuie să fie pline formele pentru că o să mai crească. Acum le voi băga la cuptor. După 15 minute, brioșele sunt gata. Așa arată la final rețeta mea de brioșe cu morcovi. După cum poți observa, am adăugat un pic de miere deasupra, de asta folosesc eu puțin zahăr. Dacă tu vrei să le ai mai dulci, poți să pui mai mult zahăr din start. Eu prefer să mai pun un pic de miere, că e naturală față de zahărul super procesat, și mai adaug un praf de scorțișoară. Să vedem cum au ieșit. Cealaltă tură e la cuptor momentan. Asta e unul din deserturile care nu sunt un iubitor de deserturi, îmi place. Și e destul de sănătos, adică n-am folosit ulei, n-am folosit unt, n-am folosit mult zahăr. Eu îți recomand să încerci. O să vezi, o să fii uimit, o să-ți placă. Dacă ți-a plăcut rețeta de săptămâna aceasta, nu uita să dai un like și să te abonezi, să activezi clopoțelul ca să primești notificări de fiecare dată când postez o nouă rețetă. Și după cum poți observa, rețetele mele sunt delicioase.